Ferește, cam închisă vremea, ne-a plouat. Bucuros de ploaie, domn primar, bună ziua! Bună ziua! Cum să nu fim bucuros? Deja sămânțările sunt pe sfârșite și e bine meritată ploaia asta pentru răsărirea recoltei. Constantin Hâra ne răspunde la câteva întrebări. Una dintre ele, cea uzuală, ce mai faceți, domnul primar? Supraviețuim. Deocamdată. Dincolo de ținuta dumneavoastră sportivă și vorba de muncă. Este foarte multă muncă. Am ieșit din iarnă cu drumurile care nu sunt modernizate destul de prost. Și uite ce repede deschidem cel doare pe primar cu toată infrastructura. Da. Este pentru că mai avem ulițele, când n-am reușit să le modernizăm în totalitate. Mai ales în zonele unde e mai mlăștinos, până când se trage apa, se intre mai greu cu utilajele. Dar este de treabă. Da, aveți și apă, canal? Din păcate, apă, canal nu este. Suntem prinși pe post mediu 2, deoarece în zonă nu avem apă care să îndeplinească condițiile și trebuie să ne racordăm la conducta Timișești-Iași. Și e aproape de voi. Suntem prinși într-un proiect fonduri europene, post mediu 2. Întâi trebuie să treacă prin Alexandru Ion Cuza, Elești, Ruginoasa și Costești, axa 4. Deci Cotești, Brac, da. Costești, cum ar da, veni. Da, da, ar fi punctul. Asta care înseamnă că face și Târgu Frumos și apoi... Târgu Frumos au. Au deja. Au deja Târgu Frumos au. Eu am văzut că aveți izvoare naturale. Nu e apa prea bună? Comuna Heleșteni... Mai ales că aveți și Heleștei, da. Datorită terenurilor foarte bune, pot să zic, suntem cam pe loc, chiar dacă este o comună mică, 4 sate, 2600 de locuitori. În schimb, la animale, deținem foarte multe animale, avem foarte multe pășuni. Deci, la ovine, ultima statistică, eram pe locul 3 pe județ. Deci, comun cu peste 10.000 de locuitori, noi aveam undeva la 6-7.000 capete de ovine. Și caprini. Asta înseamnă că e ieftin casă. Da, da, e. E, la produse vegetale, la produse animale la Târgu Frumos, parcă nu era, tot 150 de aici. Și prețupiețe. Prețupiețe, da. Dar erau de aici, într-adevăr, din da. un 4, cetățean de pe la dumneavoastră mi-a vorbit 4, frumos. 4 cetățeni am avut, 4 da. Reprezentanți. Mi-a vorbit frumos. Despre primar mi-a vorbit frumos. De ce te-a vorbit frumos pe domnul ăsta? Înseamnă că poate mai prind un mandat dacă vă vorbim frumos. Da, domnule primar, dacă ar fi, am înțeles, infrastructura, inima noastră. Da, dar eu sunt de al doilea mandat, ceea ce am reușit, de asta am și venit, am sperat să scot comuna din noroi, din glot, așa cum se zice moldovenește. Pentru asta am reușit să asfaltez aproape 15 km de drum, drum sătesc comunal, chiar și județean un pic. Asta este mulțumirea mea cea mai mare. Restul, infrastructură, reparații curente, cămin cultural, primărie, o scenă. Cu taxele și impozitele cum stați? Taxele și impozite din ce în ce mai greu, deoarece populația nu prea este mai greu, da? Este problema pământul străinașilor, care nu este dezbătută succesiunea, nu este plătit impozitul, s-au adunat restanță, din ce în ce mai greu. Impozitele și taxele merg... Aici dă dovadă că sărăcim pe 10-3 și tot sărăcim. Nu este o reavoință. Am înțeles, aproximativ cât încasați. Noi, din totdeauna, Comuna Hereșteni, că aici am o experiență din 86 la impozite și taxe, acum stăm cel mai prost. Dacă înainte încasam în jur de 90% din impozite și taxe, acum ne aflăm undeva la 60%, 70%. Vă cunosc ca un tip foarte activ, foarte prezent în o sumedenie de manifestări culturale, sportive și de altă natură. Adică un primar cum îmi place mie. Nu degeaba îndrăznesc să spun că suntem un pic prieteni. Sau măcar prieteni de acțiuni, că eu nu pot să nu apreciez unele manifestări ale oamenilor dumneavoastră în momente culturale. Dar pentru primar, care e cea mai importantă manifestare pe care o are la suflet așa?
păstrarea tradițiilor și obiceiurilor. Asta este pentru mine una din prioritățile, cum să spun, chiar dacă economic ai făcut un drum, durează 5-10 ani, dar dacă ai făcut o activitate culturală și ai păstrat tradiția, aia dă în mine în viitor. Și exact... Da, domnia ta te-ai exprimat în legătură cu viitorul acțiunilor și eu te-am întrebat atunci, domnule, dar dacă facem festivalul obiceiurilor, putem vorbi de autenticitate? Și ai spus că nu, spectacolul este una, autenticitatea este altceva. Ca să aduci în scenă, trebuie să faci de scenă. Ca să autenticitatea este numai la țară, din casă în casă, obiceiul, tradiția, e totul altceva. Inclusiv cu bătăile de Sfântul Vasile? Acum mai mari? Nu. În afară de teatru cu mărți, ce mai ai domnia ta aici? Comuna Heleștien fiind mai îndepărtat, cum să zic, de civilizații, de orașele mai importante, municipii, cum ar fi distanță egală, da. Pașcani, Romanul, orașul Târgu Frumos, tradiția s-a păstrat. Și chiar foarte bine. Dacă în alte localități nu se mai merge din poartă în poartă cu tradiția, pe când la Heleștien vedeți așa ceva, drept dovadă că avem cercetători antropologi din Franța, din America, care vin de sărbători aici, chiar au făcut filme, au înregistrat, am participat cu un film Mascați la festivalurile de film din Franța, din Serbia. Și uite, așa ajungem la elementele de mândrie, de natură emblematică pentru o comună. Dar primarul, până la urmă, de ce se străduie să țină aceste obicei? Are vreun ce câștig vis-a-vis de partea bănească? Nu, dimpotrivă scoate bani din buzunar, din salariul lui, pentru că toate aceste activități culturale nu se pot face fără bani. Și bugetul știți cum este, nu prea este finanțat cultura la noi în România față de alte țări, cum pe unde am fost și am văzut, și chiar, dar este o mândrie, deoarece comuna Heleștien de-a lungul timpului au suferit. Una, după al doilea război, mai bine jumătate de comună a fost arsă, distrusă, deoarece pe aici a trecut teatru frontul, de război. Teatru de război, este linia fortificată, cazemate, se păstrează și acum, am avut un proiect să facem ceva în aer liber, dar cu Universitatea Alexandru Ioan Cuza, dar din lipsă de bani merge mai greu. După aia, în 68, comuna a fost iar spre desființare, propusă, nu știu prin ce metode a rămas. În 89, înainte de Revoluție, comuna Heleștien a fost desființată și a fost alipită la comuna Ruginasa. Eu, atunci fiind salariat al primăriei, am suferit foarte mult. Cu toate că am prins numai 9 luni unificați la Ruginasa, dar poate de asta un pic de mândrie, un pic de patriotism față de locurile natale. Și chiar atunci mi-am jurat, dacă vreodată voi putea să ajut. Primarul poate să vorbească cu mândrie și despre învățământ, știu eu. De ce? Ce vi se pare realizat la dumneavoastră? Dacă înainte aveam 5 școli, la momentul actual, într-adevăr, sunt numai 2 școli, din care una cu personalitate juridică. În perioada mea am reușit să aduc un microbus școlar care a transportat de la celelalte 2 sate în care nu sunt școli. Nici de 4 clase? De 4 clase. Au rămas 2 grădinițe până clasa 8-a gimnazială. În schimb, cu mândrie pot să zic, fiind gradul de sărăcie când s-a calculat atunci la 61%, avem un centru de zi pentru copii săraci din comună. Grădirea asta frumoasă. Nu. Unde a fost o școală? Școala de la Hărmăneasa. În satul Hărmăneasa. Aici, clădirea frumoasă, e o croitorie, o secție de croitorie. E bun. Deci aveți un parc între... Da, o mică fabricuță de croitorie care cu asta ne mândrim. Cu toate că ar trebui mult mai mult. Merge destul de greu. Da.
Forță de muncă aveți? Forța de muncă și ca peste tot mediul rural este plecată. Forța tânără, forța calificată, care știu, au plecat în străinătate, inclusiv femeile. După părerea dumneavoastră, cam cât la sută din populația a plecat? La momentul actual, ce avem făcut statistic la asistență socială, în jur de 30% este plecat. Așa mult, domnule? Da, pentru că tineretul aici, depindeam de fabricile de la Pașcani, de la Roman, dacă s-au închis sau asta, au plecat. Și totuși pământ necultivat n-aveți? Nu este, deoarece imediat după Revoluție lumea a înțeles și a făcut societăți agricole și aici pământul se lucrează compact. Cu toate că na, unii sunt mulțumiți, unii nu sunt mulțumiți. Și în agricultură pot să spun că adevărații ingineri agronomi au plecat, au rămas da, mai puțin specialiști. Dar autohtoni sau? Sunt, da, da. Întreprinzători sunt autohtoni, dar știți cum e. Au fost acaparați de fabrica de zahăr de la Roman. Deci, când era? Este și acum. Acum, da, Roman este. Au culturi înființate aici. Aveți cultura secretă pe aproape? Da, da, da. Hai să vă incit eu un picuț așa. Ce știu eu, că sunteți activi, vă deplasați, vă mișcați, cum se zice, inventați dacă n-aveți făcut ceva. Adică astea sunt cuvinte de laudă. Dar asta le spun eu, primarul, ce și-ar reține pentru el? Care, domnule, cel mai serios element de laudă pentru domnia ta. Așa cum îl vezi, domnia ta. Eu, Marina, am scris 20 de cărți, dar domnia ta? Nu, administrații. Toată viața mea am făcut administrații. Și aici mă pricep, zic eu. Ca să fii un administrator bun, trebuie să valorifici oportunitățile zonei, localității. De la om, material, ca să se cunoască ceva în urma ta. Mie îmi place să zic că ăsta e urmașul meu. Să vină, uite, domnule, ăsta l-a făcut tatăl meu sau bunicul meu. Și sunt făcute bine. Uite, domnule, e băiat tânăr, nu te gândi la urmașii urmașilor. Da, pe asta și este. Nu mai sunt băiat tânăr. 50 de ani, mâine, păi mâine, e cam gata. Mulți înainte. Vă să zic că partea de administrație este... E punctul forte. Da, da. Și de asta m-am și... A plecat asupra localității, deoarece eu eram navetist. În 2008, când am candidat prima dată, eram navetist. Lucram la administrația financiară Târgu Frumos, eram ca inspector și, vă spun sincer, în mașină circulam cu cizmi, puneam cizmele sau iarna nisip să pot ieși. Sau dacă ploua, trebuia să scot mașina undeva la vreo 200 de metri ca să pot pleca la serviciu. Și dintre visurile primarului? Că presupun că aveți și vreun proiect. Deja aveți un proiect. Visurile primarului este ca copiii să înveți în condiții civilizate, cum se învață și la oraș, cum se învață și în toată Europa, să aibă apă curentă, WC-ul în școli, căldură iarna, nu să stea în fum. Și le au? Spre rușinea mea nu le au toate școlile. Nu pe toate, da? Nu pe toate, da. Da. Să zicem că Hreșteniu se apropie, au apă curentă, au WC-urile în interiorul școlii, pe când la școala Oboroceni, care deja am proiectul, am contractul, acum așteptăm finanțarea. Acolo WC-ul este în curtea școlii. Ultima chestie care vreau să o atingem acum. Domnia ta ca om, ca familist, consider și stabilit aici, din ce înțeleg eu. Consider că ești împlinit ca om, ca element al comunității. Spre bucuria mea, prioritatea este familia. Câți copii ai? Două fete, din care una am căsătorit duminică. Opa! Iar cealaltă este salariată. Da. În acest punct de vedere, sunt foarte mult ajutat de soții și de copii. Și înțeles în primul rând, mai ales la activitățile culturale. Soția lucrează în învățământ, fiind învățătoare, și am un sprijin bun din partea lor. Acum, ca să închei, cu două lucruri. Mai întâi, să tot trăiască socrul mic
Are vreo câteva zile doar de când e socru mic oficial. Și al doilea, m-am bucurat când în altă localitate oameni de la voi de aici din comună au lăudat pe primarul Constantin Căra. Să trăiești, domnule primar! Mulțumesc! Multă sănătate vă doresc!